Doamne, de ce trebuie oamenii buni să sufere cel mai mult? Pentru că inimile lor sunt făcute din lumină și lumina arde înainte să strălucească. Dar nu e corect, Doamne. Cei răi parcă trăiesc liniștiți. Liniștea lor e doar zgomot bine ascuns. Oamenii buni nu au viață ușoară, dar au un suflet care nu se frânge. Atunci, de ce nu-i ajuți mai repede? Îi ajut, dar nu mereu cum îți imaginezi. Uneori le dau puterea să meargă prin foc, fără să se piardă. Dar, Doamne, când doare, nu se mai simte deloc ca ajutor. Știu, copile, unele binecuvântări vin îmbrăcate în lacrimi. Eu văd oameni buni care plâng în tăcere. De ce taci și tu? Pentru că le ascult suspinele mai adânc decât o face lumea. Din tăcerea lor, eu țes minuni pe care încă nu le vezi. Dar e prea multă durere în lume. Prea mult. Da, dar și prea multă dragoste care renaște din ea. Fiecare rană ascunde o sămânță de lumină. Și de ce trebuie să sufere tocmai cei care nu merită? Pentru că sufletul curat simte totul mai adânc, iar eu aleg inimi sensibile ca să-mi port